Acum un an de zile eram bucătar șef la un restaurant de pe Maghiru. Mai pe scurt, făceam shawarma, tura de noapte. Într-o zi am zis să mă duc la Orange, să-mi iau telefon șmecher, de la cu touchscreen. Dar am greșit butoanele acolo la lifturi și am ajuns la alții. Ceva cu Guerrillas. Am zis că am dat de dracu. Toată viața am fugit de armată, mai că am dat la facultate ca să scap. Nu apuc să mă dumiresc bine, că dau de doi, care cică mă aștepta. M-au băgat într-o cameră și nici nu mă așez bine, că o duduie începe să-mi povestească de tot felul de proiect. Eu sunt trecut în viață, am mai fost pe șantier și știam că e muncă grea. I-am și zis, doamnă, eu nu mai fac munca de jos. Mai bine stau acasă și lucrez la Java. Nu știu ce-o fi înțeles ea acolo, dar era foarte fericită. Păi, avem o poziție de senior developer pe un proiect de nu știu ce, cu aia, cu ailaltă. Mă rog, aici mi s-a rupt filmul, dar așa mi-a picat mie fisa. Ăștia sunt IT-ști. Încercam să le explic că nu am eu treabă cu calculatoarele, dar mă tot întrerupeau. Că ping-pong, că bonusuri, că leafă bună. Când să ies, îmi arată o hârtie cu o sumă. Îi întreb, ce e aia? Ei, că salariul tău. Pe an? Nu, pe lună. Na, ce să mai zic, am semnat. După o săptămână, că să face meeting cu clientul. Eu nu am înțeles care-i treaba, mă întrebam unde sunt pancartele și dacă ne dă și nouă de o bere, ca tovară și oprea. Când colo, trebuia doar să vorbim cu niște chinezi. Să ridică unul și începe să vorbească de ziceai că pe extraverale. Se vedea că omul nu are cu papagalul, că în jumătate de oră ne-a dat somn la toți. La pauză îl iau deoparte pe ăla de vorbea. Ce faci, boss? Ăsta de-abia își ține ochii deschiși și tu încerci să-l adăm de tot? Lasă-mă pe mine, că am experiență cu clienții. Ăștia se tot învârtea pe tablă cu numele lor. Da, nu l-a întrebat pe micul ce vrea de la ei. Așa că l-am luat eu. Ia zi, șef, vrei de asta? Vreau. Vrei de ailaltă? Vreau. Și tot așa omul a vrut cu de toate. Până la urmă, orică faci shawarma, orică faci programe, tot acelea skill-uri e nevoie. Am uitat ceva. Băieți, dans! What is love? Baby,